Cu intră mulți oameni aici, cine te jură? Ce? Tu, mi-am primit niște mesaje video mai devreme că mă înjurai. E o farsă? Faci vreo farsă, ceva? Nu e Te-a pus fapt. cineva cum ar veni să te iei cu mine? Sau? Eu nu mai iau că eu nu fac TikTok-uri. Dacă vrei poți să te învăț cum să supraviețuiești între patru bărbați. Altceva, dar nu din asta. Bun, ce s-a întâmplat de azi? Nu s-a întâmplat nimic, am înțeles că vrei să înveți cele 42 de tehnici de autoapărare anală și vorbești de mine. Ce s-a întâmplat cu tine? Mi-au trimis băieții că m-ai înjurat, că nu știu ce, că nu știu cum. Cauți cu mine cum ar veni să te înjur acum ca să ai motiv să Eu nu vorbim mai caut cu tine, departe. m-au sunat țiganii ăia de la Giurgiu și m-au rugat frumos că cu metrii mei să te las în pace, să nu zic nimic, dar dacă ești obraznic, te bag la prășit. Mă, Ce dar e ce acolo? cauți tu cu mine? Că nu te înțeleg. Eu nu caut nimic, că uite, am primit pe Instagram niște Păi, chestii, păi ai arată-mi și mie înțeles? prima dată ca să vorbesc eu cu Eu o tine. să ți le arăt, o Să, să ți le păi, arăt, o să ți când le arăt. vreodată să vorbesc eu urât de un om pe care nici măcar nu-l cunosc ca idee? Eu nu te cunosc pe tine personal ca să pot să vorbesc de tine. Eu râd acum ca să spun ție că nu am vorbit în viața mea, e prima oară când vorbesc cu tine. N-am cum să spun nimic dacă vorbești urât de mine. Eu nu vorbesc urât de tine, că ești mai mare ca mine în primul rând. Și în al doilea rând, eu râd la toate glumele tale ca idee și n-am cum să vorbesc urât de un om pe care îl apreciez în viața mea. Eu nu sunt ca ăștia nebuni de ăștia să caut scandal cu oricare și oricine și să fac eu să înjur să fac. Ai înțeles? Eu te respect pe tine, îți respect glumele tale pe care le faci, ai haz necesar oamenilor, ai haz compatibil cu Nu gândirea mă mea și cumpăra, n-am cum să mai iau cu Rafael, tine. fii tu, nu mă cumpăra, că pe mine nu trebuie să mă Nu cumperi. te Nu cumpăr, eu trebuie spun adevărul. Dacă mă deranjai, spuneam, da, mă, care da. treaba? Eu spun în față dacă mă deranjează cineva. Eu nu sunt ca ăștia, frățiorul meu. Eu nu sunt ca ăștia să mă dau, domne, te iubesc, te și prin spate. Nu, domne, n-am avut ocazie să vorbesc cu tine. Părerea N-am mea avut ocazia despre... față în față să vorbesc cu tine. Vorbesc acum și spun ca de la copil la tată, că ești mai mare ca mine, ca idee. Și spun că n-am cum să vorbesc de un om pe care îl apreciez separat de internetul ăsta, că și noi facem astea pe internet aici, separat suntem alții când ieșim de aici. Suntem Nu, alte frate, m-a personaje. sunat familia ta, țiganea de la Giurgiu, mi-a zis că eu am o altă părere despre așa zisa cerșeala asta pe internet. Eu nu sunt de Nu, acord nu cu mă asta. interesează, nu m-a Ai înțeles? interesat părerea ta, sincer Da. să fiu, am vorbit cu metrii mei și am zis Pe să m-a vorbească sunat cu ca... metrii tăi pe mine și mi-a zis, băi, ne respect, să moară să fac, am fost pe afară, am făcut, am dres, ai stat cu noi, ai făcut, lasă-l în pace. Da, Te-am mai familia mea, deranjat da, eu? Te-am mai deranjat eu? Da. niciodată, Așa, tocmai. ăia cu metrii tăi sunt frații mei de mulți ani, nu așa, noi am făcut de astea ce faci tu cu ăștia. N-am cum să fac, dacă eram și eu la vremurile tale, făcea și Am fratele tău, crede-mă înțeles, că am creierul meu înțeles, e am înțeles. de orice nivel. Dacă asta se cere, asta oferim, dar separat de asta Să vreau să fii spun că sănătos. ce m-a deranjat Problem? și n-am înjurat, n-am zis nimic de tine, am zis doar vorbiți voi cu metrii mei, vorbiți frumos cu el și vreau să fie tot ok. Și ai văzut că am zis să te sun, Sale, am zis că nu te Băi, sun, cu că metrii tăi vreau în să primul rând rămânem... nu m-au sunat. Băi, atenție cum au sunat cu metrii tăi pe mine. M-a sunat în poziție de prieteni, pentru că noi suntem prieteni, nu te o judeca la șmecherie. Niciodată, Doar în nu, calitate de prieteneală, frate. normal, n-a tot Eu am nimic, un n-am dat-o respect prea nimic. mare pentru ei, ai înțeles? Pentru că ne-am Ce ajutat, zici? Hai am ca să-ți făcut ce am explic, ca făcut. să încheiem subiectul Așa, ăsta. Ce da. m-a deranjat pe mine a fost când a intrat tu la Alin acolo și ai început să spui ceva. Eu n-am auzit, mi-au zis Bă, oamenii, bă, vezi, frățiorul meu, hai să-ți spun o treabă ție așa pentru tine. Stai mă, sună lumea. Hai să spun o treabă așa. Simplu. Nu vreau să o iei nume de rău sau ceva. N-am absolut, m-am certat și cu Alin pe baza asta, ai înțeles? Cu Alin m-am certat la fel, pentru că nu am nimic cu nimeni, faceți-vă treaba și eu sunt pe treaba mea pe YouTube, îmi fac tot o cerșeală și acolo, oarecum, așa. Problema asta în felul următor. Bă, frate, mă gândesc, mă, ce societate vă reprezintă, mă, pe voi și ce transmiteți la lume? Bă, asta mă interesează, bă. Băi, măcar ceva, băi. Ce faceți, bă, mâncați și pula ta? Că n-am văzut un talent, să moară familia mea un talent. Asta mă deranjează. Că pentru că bă, exact, viața mea, dar lasă asta separat. De ce vrei să vorbim mai ore? Dar tu ce faci? Ca idee. Tu, ascultă-mă un pic, să dar tu ce înțelegi. transmiți oamenilor? Că faci mișto și eu și eu să fac mișto Dacă mai separat de 12 urmări, ani. dacă Și mai eu să fac urmări, ai de-astea. Eu vedea. îți respect glumele, respectăm și tu mie hazul. Că Eu îți respect, dacă eu te n-am pun ce, bă, pasiv pe frățiorul aici meu. să faci, doar atât, un ritm de ăsta nu știi. Adică eu transmit oamenilor și eu muzică și eu, alții nu transmit nimic, dar eu pot să spui de mine că nu transmit.
Eu transmit oamenilor ce vrei tu, adică ce vor ei. Ce cerea... ați vrut să fac piesă cu Eu Vorbița? când te pui Am la făcut mine, apel o când te piesă cu pui la Vorbița, a mine stat o la... lună în trending. Ai Stai mă, înțeles? cum facem? Vorbești Băi, și nu-i vorbești sau teatru, vorbești, bă, mă? ăștia care spuneți că e teatru. Nu-i teatru, eu n-am vorbit niciodată cu Ferraru, nu știu ce s-a Mă, întâmplat. ce teatru, Cine i-a prima oară zis lui când ce i-a s-a zis? cu el. Măcar hai să ne adunăm mai mulți dacă tot vorbim, să fim mai mulți. Hai să-ți explic Hai care să e. spun eu ca idei ca să terminăm subiectul ăsta și după aia Păi cum vorbim facem? Că ai ce vorbit, vrei. nu ai vorbești și vorbești sau vorbești fără ca să ne înțelegem, că nu ne Băi, eu înțelegem. vreau să spun ție, Mădăline, vreau să spun cu ce scop am ajuns eu să vorbesc cu oamenii, cu metrii mei, să vorbesc cu tine. A intrat la ăsta pe live și a zis, ia uite mă, te-au chelit ăia, ce ți-au făcut ăia, Rafaelul ăla. Și să moră familia mea dacă am dat o bomboană pe live-ul ăla. Dacă nu am intrat la mișto și dădeau toți acolo și cum ar veni au zis oamenii că am făcut eu cont fake. Păi eu dau avioane, eu bag sute de euro să fac eu mișto de altul să-l chelesc fake. Păi eu dau avioane, eu bag sute de euro să fac eu mișto de altul să-l chelesc. Păi mai bine mă duc la un sărac și dau 2, 300, 500, ia-ți haine, ia-ți cu tare. Păi câte fapte bune am făcut eu și la oameni care nu meritau, ferească Dumnezeu, dar eu că sunt pe... Cum nu să filmează și să pune Bravo, pe păi asta, eu tocmai asta am spus, cât bine am făcut eu la oamenii care nu trebuia să le fac bine, ferească Dumnezeu, să aibă toți norocul pe care l-am eu de la Dumnezeu, că am făcut atâta bine, înțelegi? Dar n-am pus să vorbesc în viața mea de nimeni să caut eu certuri, separat de altceva. N-am pus să caut eu cerc cu tine dacă nu te cunosc. Păi, tocmai aia e. Cum să caut eu cu tine cercuri? Măi, Rafaelu, eu nu pozez în nimic, dar eu înainte de măscăriși pe net am fost ce trebuie. Că nu se mai poate, nu și se eu mai înainte, poate. Și eu înainte, frățiorul meu, înainte de YouTube, de puterea smântânii, de acces concret, am fost bine. Ai înțeles? Eu când am intrat acolo eram bine. N-am intrat sărac. Eu m-am dus cu Mustang auriu la puterea dragostei, n-avea nici mantea mașină acolo ce aveam eu. Ca idee. Dar după aia, dacă asta s-a cerut, domnule, te bagi, eu trebuia să fac piesă cu Vorbița fără să apară în clip. Și mi-a zis ea, bă, dar de ce să dai valoare la alții? Joacă tu, mă, acolo în clipul ăla. Ești un vampir de energie, mai secat de energie să-mi bag pula. Te agi să-mi explici niște lucruri pe care eu le știu deja. Vreau și eu din calmul tău, eu după ce termin de vorbit cu tine, bag o pastilă de somn și mă bag la somn. Că sunt agitat, frate, eu sunt stresat aici, eu vreau să evoluez, înțelegi? Și cum evoluezi, mă? Ce transmiți, mă, frate? Fac și eu 1.000.000 de abonați. Ce transmiți? Ce faci, mă, ce transmiți la 1.000.000? Dacă bați în tarabană? Bat una la mână, bat în tarabană, a doua la mână transmit stare pozitiv oamenilor, a treia la mână fac 1.000.000 imediat și a patra la mână vorbesc cu oricine. Băi, Rafael, hai să stai un pic, să dăm voie și mie să vorbesc. Te-am ascultat, da? Gata, viață. Bă, Rafael, te gândești că oarecum toate astea le facem pentru bani, da? Eu așa mă gândesc, fii atent. Am plecat de la Mi-a chemat Bogdan de la Ploiești la o întrunire de asta și au venit sute de copii acolo și m-au luat în brațe. Și când am văzut că ea chiar sunt fanii mei și chiar mă iubesc și chiar aia, mi s-a făcut așa o rușine de mine. Bă, tu nu te gândești că fericirea ta aduce nefericirea altora. Ai văzut cum fac ăștia muzică? Ai văzut, a venit un puș de 15 ani și i-a dat câteva bucăți lui unul de la omorât în stradă. Ce muzică crezi că a ascultat? Dani Mocan. Ăla e efectul, că asta transmiți tu. Asta transmiți tu, frățiorul meu, și nu, tu și nu. Ăștia... Te las să vorbesc, că îți respect opinia ta, este opinia ta, ți-o respect, e ceva normal, dar dacă nu transmiteam ceva, nu făceam câte 10.000 pe zi de abonați ca să fac 1.000.000 imediat. Ce dracu transmiți, mă, frate, în afară de lux? Mă, viața mea intră pe zi, dacă te uiți, te rog frumos să ești o oră, nu că te-ar interesa persoana mea. Ia uite, cât și despre Dani Mocan, îmi plac melodiile lui, le fredonez, un om care îți dă de fredonat în minte niște melodii.